În episodul de azi părăsim M41 pentru a coborî pe Valea Wakhan, chiar la granița cu Afganistanul. De fapt, aici cel mai mult ne impresionează munții Hindukush de pe partea afgană, precum și faptul că de multe ori suntem așa de aproape de Afganistan încât poți să-i saluți pe cei de pe partea cealaltă a râului. E foarte frustrant să mergi așa, încet și cu toate astea tot scâlțâit. Asta da, experiența de călătorie. Cred că este una dintre cele mai frumoase lucruri care puteau să ni se întâmple în acest Tajikistan. Am văzut pe partea cealaltă, pe partea afgană, un afgan pe măgar. Claudiu i-a strigat salam aleikum și ne-a făcut cu mâna. Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube. Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru T1, pe nume Hans, am plecat către est pe drumul mătăsii. Apasă butonul abonare și vino cu noi în această călătorie epică. Conducem cu 15 km pe oră. Drumul este de macadam cu coregații foarte mari la 4000 de metri printr-un fel de deșert. Astăzi vom urca până la 4300, cred că acolo e trecătoarea, 4330 ceva de metri. Și nu cred că vom găsi asfalt astăzi, cu siguranță nu avem asfalt. În următoarele zile nu vei găsi asfalt. E foarte frustrant să mergi așa, încet și cu toate astea tot scâlțâit. Dar acesta este Pamirul. Să mai spunem că de 3 zile nu avem internet, nu avem niciun fel de veste de acasă, nici cei de acasă nu au putut să intre în contact cu noi. E un lucru normal aici pe Pamir, releele sunt foarte puține și sunt numai în sate. N-am mai văzut nicăieri relee puse exact în sat, nu pe vârf de munte, în așa fel încât să acopere o suprafață mai mare. Evident, nu există nici un motiv pentru care să faci asta, să ai o acoperire mai mare, pentru că nu există comunități. Ne-am oprit un pic, suntem cu prietenii noștri spanioli pe care i-am întâlnit în Murghab. Suntem la vreo 4100 până acum. În spatele meu e un lac sărat. Facem o pauză pentru că efectiv aceste drumuri sunt înfiorătoare. Nu există nimic mai rău pentru o mașină decât un drum cu corrugations, cu valurile acelea pe care mașina efectiv zboară și e chiar înfricoșător. Dar da, ce putem să facem? Și avem nevoie și noi de o pauză, ca și mașina. E soare, e vânt, dar v-am mai spus lucrurile astea. Lac sărat, la 4100 de metri altitudine și în rest nimic, uscăciune, înfiorător de uscat.
primul nostru loc de campare pe Wakhan Valley. Am părăsit M41 de ceva timp și acum mergem paralel cu granița Afganistanului. Poate nu vi se pare ceva peisajul acesta, dar ce vedeți în față e Afganistan și vom merge câteva sute de kilometri buni paralel cu râul Pamir, care face granița naturală între Afganistan și Tajikistan. Astă seară o să fim și în compania unui biciclist francez pe care l-am găsit pe drum. Deci astăzi suntem 5. Bună dimineața! Salutare! Suntem în a doua zi pe Valea Wakhan și deja drumul începe să arate foarte interesant. Pe porțiunea pe care suntem acum e foarte îngust, cu munte în dreapta și defileul creat de râul Pamir în stânga. De multe ori suntem foarte, foarte aproape de granița afgană. Peisajul e spectaculos. Azi noapte, în timp ce eram la cină, a venit un grănicer și ne-a spus că trebuie să ne mutăm de la locul unde ne campasem, pentru că suntem chiar pe graniță, așadar a trebuit să ne mutăm 2 mașini și un cort un pic mai partea cealaltă a drumului. Astăzi, de dimineață, era înnorat, dar din fericire n-a plouat, pentru că totuși pe drumul acesta nu ne-am dorit să plouă. Vrem să facem astăzi vreo 40 de kilometri, nu prea mulți. Întregul Wakhan are 300 de kilometri. Și da, un drum spectacol, așa cum ne așteptam. Foarte, foarte spectaculos peisajul pe Valea Wakhan. În special, în partea afgană, e foarte dramatic. De fapt, coridorul Wakhan e în Afganistan, se află în Afganistan. Noi suntem practic la nordul lui. E impresionant peisaj. Ne amintește de Snake Canyon din Oman.
La Ratm ne oprim să vizităm cetatea care străjuia odată semeață pe marginea prăpastiei și să admirăm priveliștea. De aici, râul Panj preia datoria de graniță naturală între cele două țări, Afganistan și Tajikistan. După o zi întreagă pe drum, în care ne-am oprit de 1.000.000 de ori să facem poze, am ajuns în acest loc pe Wakhan, în spate, așa cum v-ați obișnuit deja, Afganistanul. Suntem pe o pajiște mare. Aici nu prea sunt multe locuri pe care localnicii să nu le folosească pentru a crește ceva, pentru că, așa cum vedeți, nu e mult teren agricol. Acolo e abrupt, în fața noastră e râu și se termină Tajikistanul și, în general, spațiile acestea mari și întinse sunt folosite la maxim. Aceasta cred că este o pășune și am văzut că de undeva de pe malul râului cosesc iarba pentru iarnă. Absolut incredibilă experiența noastră pe Wakhan și prin satele Pamirului. Așa ceva n-am mai întâlnit niciodată. Ne-am oprit să punem apă și cred că au fost lângă noi vreo 10 copii și vreo 5 adulți care au venit să ne ajute, să ne ofere găleți ca să ne fie mai ușor. Ne-au oferit caise pentru că sunt acum în sezon. Sunt atât de calzi și atât de primitori și zâmbesc într-una, fac cu mâna, zic hello, iar copiii sunt un deliciu. Sunt foarte dulci și zâmbesc tot timpul. Asta, da, experiența de călătorie. Cred că este una dintre cele mai frumoase lucruri care puteau să ni se întâmple în acest Tajikistan care, așa cum v-am spus până acum, e atât de sărac și totuși oamenii sunt atât de buni cu noi călătorii. Ce ne-am putea dori mai mult? Valea Wakhan, regiune muntoasă care aparține lanțurilor Pamir și Hindu-Kush, a fost, timp de secole, parte semnificativă a faimosului Kushan, un mare imperiu care s-a extins de la sud-estul Tajikistanului până în Valea Gangelui din India. Din acest motiv, în ciuda faptului că este o zonă foarte muntoasă, în vale găsești câteva cetăți situate pe vârfurile dealurilor foarte înalte, oferind cele mai epice și impresionante priveliști vreodată. Din punct de vedere istoric, regiunea a servit drept linie de despărțire între vestul și estul Asiei, astfel încât Valea Wakhan a devenit și o rută importantă pe drumul mătăsii. În secolul al XX-lea a demarcat granița clară dintre Uniunea Sovietică și Imperiul Britanic. Ați văzut vreodată ceva mai frumos? Acesta este Afganistanul, privit de la înălțime. Mergem către niște izvoare termale, dar ne-am oprit pentru seară aici, pentru că panorama, ia uitați-vă cum e. Suntem practic în mijlocul satului, în curând o să apară copiii. Sunt culturi peste tot, orice bucată de pământ, cât de mică, este cultivată. Mi se pare absolut incredibil locul acesta și incredibil Wakhanul. Astăzi, pe tot parcursul drumului, am fost salutați de către localnici. Am fost la izvoarele termale în dimineața aceasta. Foarte bună apa.
Apoi am coborât în același loc unde am dormit azi noapte. Oamenii sunt deja la treabă. Ați văzut acolo o femeie strângând iarba, chiar și iarba aceasta care nouă nu ni se pare că ar fi bună de ceva, se strânge și se folosește pentru animale. Și de asemenea este timpul recoltatului grâului și se recoltează ca acum 70-80 de ani în România cu secera, apoi se fac snopi mici. Și peste tot lumea canalizează râurile în acest fel, așa încât să aibă culturile irigate. Foarte, foarte interesant. Uite, tocmai am cumpărat de la ăștia mici un șirac de mărgele, așa ca să ajutăm comunitatea. Say hello! Hello. Hello! How do you say? Rahmat? Rahma. Bye! Foarte frumos drumul acesta până jos, 8 km de sus de la izvoarele termale, pe un drum îngust, care de multe ori ne-a dat palpitații, dar extrem de frumos și de spectaculos, având în vedere că suntem așa de aproape de Afganistan. Apropo, aseară am văzut lumini pe partea cealaltă a Afganistanului. S-au aprins luminile, câteva, nu prea multe, sunt primele sate pe care le vedem pe partea afgană. Mergem tot către vest, către Koruk, cel mai mare oraș al Pamirului, dar până acolo mai avem destul, nu vom ajunge azi. Între timp, râul s-a micșorat și am văzut pe partea cealaltă un afgan pe măgar. Claudiu i-a strigat salam aleikum și ne-a făcut cu mâna. Cât de tare! Astăzi vrem să ajungem la Koruk. Sunt 100 de kilometri până acolo, pe care o să-i facem tot pe Valea Wakhan, pentru că suntem încă în Valea Wakhan. Am spus cât de proaste sunt drumurile Tajikistanului. În general, drumurile Asiei Centrale sunt
proaste, dar ale Tajikistanului în particular sunt foarte proaste. Poate odată ce ieșim din Pamir să fie mai bune, dar aici în general sunt neasfaltate, cu coregații și dacă cumva există și asfalt, asfaltul e foarte denivelat și cu gropi, deci nu poți merge mai mult de 30-40 la oră. Așadar, un drum de 100 de kilometri, dacă ne mai și oprim, e posibil să ne ia câteva ore bune. Există două treceri de frontieră cu Afganistanul, aici pe Valea Wakhan. Noi n-am văzut mașini sau oameni deloc la aceste treceri de frontieră. O să mă uit pe Caravanistan să văd dacă sunt deschise. Apropo, caravanistan.com este un site care oferă foarte multe informații despre Asia Centrală, informații practice pentru călători, adică treceri de frontieră, starea drumurilor, cum să te descurci cu poliția, care în partea asta de lume e coruptă de cele mai multe ori. Istorie, ce să vizitezi, o mulțime de informații și toate sunt la zi. Există și un forum unde călătorii pot pune informații de ultimă oră. Deci, dacă sunteți interesați de partea aceasta de lume, caravanistan.com este o sursă foarte bună de informații. Nu prea se vede multe mișcare pe partea afgană. Totuși e cineva care vine pe jos, pe drum. Aici granița Afganistanului e foarte aproape. Pentru că râul s-a îngustat mult și acum putem vedea mai aproape satele și drumurile afgane. Bineînțeles că atenția noastră s-a mutat pe partea cealaltă a graniței. Acum acolo e lucrul cel mai interesant care se întâmplă. Putem vedea crâmpeie din viața oamenilor. Se recoltează grâul și ovăzul, la fel ca și pe partea tagică. Se culeg fructe și ce am observat, au același tip de case ca și aici, pe partea cealaltă a Wakhanului, în Tajikistan, case de lut cu fereastră în acoperiș, același tip de casă pe care l-am mai văzut și în, atenție, Iran. Acesta a fost episodul de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și pe data viitoare